Mâncarea sănătoasă este un mod de viață, afirma Horațiu, iar Hipocrate spunea că mâncarea ta este remediul tău. Așadar, pornind de la un poet și un medic din antichitate, vom încerca să descifrăm azi cu nutriționist dietetician Monica Sâmpălean care este legătura dintre obezitate, cu precădere și tulburări alimentare și dietă. Bună ziua! Bună ziua, bine v-am găsit! Pentru început, am dorit să vă întrebăm cum ați defini conceptul de alimentație sănătoasă sau healthy eating? O alimentație sănătoasă este una care implică, în primul rând, o relație sănătoasă cu mâncarea, urmată, bineînțeles, de o farfurie echilibrată în care să includem toate grupele alimentare, fără să ne impunem restricții. Și, desigur, în orice tipar de alimentație sănătoasă au loc și micile plăceri culinare. Deseori când primesc această întrebare cu ce înseamnă o alimentație sănătoasă sau toată lumea se așteaptă să spun să fie una fără zahăr, fără grăsimi, fără. Dar de fapt o alimentație sănătoasă este cu toate acele alimente, doar într-o cantitate echilibrată. Da? Deci, atunci când avem o alimentație sănătoasă, putem să mâncăm de toate, cu grijă, bineînțeles, la cantități, la ore, și nu ar trebui să avem nicio problemă. Da. Deseori auzim și despre intuitive eating sau emotional eating sau mindful eating. Care este diferența? Mâncatul intuitiv este acel tipar de alimentație în care, practic, nu ținem cont de niște reguli de alimentație, ci mai degrabă ascultăm semnalele corpului nostru. Adică, mâncăm atunci când ne este foame, dar aici, desigur, este foarte important să facem diferența între foame, poftă și dorința de a anihila sau de a gestiona o emoție. Da? Deci, atunci când practicăm acest mâncat intuitiv, trebuie să ne cunoaștem foarte bine corpul și nevoile lui, bineînțeles. De asemenea, nu ne ghidăm după alimente de tipul sau cumva categorisite pe alimente bune sau rele, dar alegem să facem alegeri potrivite pentru corpul nostru. Adică trebuie să ajungem să cunoaștem care sunt alimentele care nouă ne fac bine. Dincolo de ce citim pe internet că ar fi bine, totul trebuie cumva trecut prin filtrul și experiența personală. Și asta când ajungem să mâncăm așa intuitiv, noi trebuie deja să știm care sunt acele alimente care nouă ne fac bine, care ne dau o stare bună, care ne ajută să ne menținem greutatea și așa mai departe. Pe de altă parte, când vorbim de mâncatul pe fond emoțional, acolo vorbim deja de un mecanism prin care noi vrem să anihilăm o emoție de supărare, de tristețe, de poate un eveniment mai stresant, anxietate și așa mai departe, folosindu-ne de mâncare. Deci mâncăm pe fond emoțional atunci când suntem supărați și mergem către frigider sau către cămară, este cu siguranță un mâncat pe fond emoțional. Și atunci e important să ne oprim, să conștientizăm că avem o nevoie și să încercăm să împlinim acea nevoie, dar fără să ne folosim de mâncare. Înțeleg. Sunt ambele mecanisme sunt sau tipare de alimentație sunt foarte interesante, și deseori întâlnim mâncatul pe fond emoțional și atunci când ne alimentăm intuitiv. Deci e cumva parte integrantă din asta, pentru că cu toții
apelăm la acest mâncat pe fond emoțional sau la un moment dat în viața noastră am făcut-o. Dar în momentul în care o conștientizăm, deja putem să luăm măsuri. Da. Și de ce pe de o parte avem de a face cu obezitate, iar pe de altă parte cu tulburări de alimentație? Și care ar fi cele mai frecvente dintre acestea? Acum, atât obezitatea, cât și anorexia, ortorexia, mâncatul compulsiv, bulimia, toate sunt considerate tulburări de alimentație pentru că în acele situații pacientul nu are o relație sănătoasă cu mâncarea. Și sigur că toate aceste comportamente neobișnuite, comportamente alimentare, au la bază o cauză psihologică pe care este foarte important să o identificăm. Deci, și în cazul obezității, cât și în cazul celorlalte tulburări alimentare pe care le-am specificat, e extrem de importantă psihoterapia. Acum, desigur că în cabinet întâlnim cazuri în care un pacient cu obezitate ajunge să dezvolte o anorexie, o bulimie sau chiar o ortorexie, care este obsesia pentru alimentația sănătoasă. Practic este un comportament obsesiv. Și asta se întâmplă atunci când obezitatea sau supraponderea nu a fost gestionată corect. Și întâlnim foarte frecvent trecerea asta de la o extremă la alta, deci de la mâncat compulsiv, obezitate, la anorexie, bulimie, pentru că managementul sau intervenția nutrițională în perioada cu obezitate nu este una potrivită pacientului. Și care ar fi cauzele, câteva dintre cauzele principale ale acestora la adolescenți? Eu din ce am citit și din ce am văzut în cabinet, cauzele sunt necunoscute pe deplin și cred că depinde de o serie de factori, atât biologici, cât și psihologici, cât și socioculturali. Adică inclusiv social media poate avea un impact foarte mare asupra adolescenților, pentru că își doresc să arate într-un anume fel, să mănânce într-un anume fel ca să fie exact ca persoana pe care ei o urmăresc. Părinții pot avea un impact asupra comportamentului lor alimentar, pentru că ceea ce se întâmplă în familie cumva se răsfrânge asupra copilului și adolescentului. Deseori întâlnim cazuri în care mamele, de exemplu, sunt mereu la dietă, mereu vor să slăbească, sunt într-o luptă așa cu mâncarea, cu kilogramele și la adolescență asta cumva se vede și din relația adolescentului cu mâncarea. Deci cumva eu le spun mereu părinților că relația pe care o au ei cu mâncarea și cu propriul corp influențează în mod direct relația copilului cu mâncarea și cu propriul corp. Deci eu cred că una din cauzele principale este relația familiei, a rudelor de gradul întâi cu mâncarea și ce fel de relație a dezvoltat copilul cu mâncarea respectivă. Și pe locul 2 aș pune, cum ziceam, social media. Iar în rest, o serie de factori. Deci nu putem chiar arăta cu degetul pe ceva anume. Dar din cabinet, astea sunt cel mai frecvent întâlnite cauze. Da. Și dintre provocări, ați putea să ne menționați câteva? Care sunt provocările în managementul unui pacient cu tulburări de alimentație, de exemplu, sau dacă credeți că există limite pentru un dietetician în consilierea unui tânăr cu tulburări de alimentație? Mereu există limite, pentru că atunci când ei vin la noi în cabinet, avem datoria, sigur, de a face cu ei educație nutrițională, de a le da recomandări potrivite, dar sunt anumite provocări pe care le întâlnim, cum ar fi frica de mâncare, sentimentul de vinovăție resimțit după ce mănâncă și asta
atât în cazul unei anorexii, să spunem, cât și în cazul adolescenților cu obezitate. Deci întâlnim în ambele tabere, să spun așa. Acest sentiment de vinovăție de câte ori mănâncă ceva. Pe urmă, acceptarea propriei imagini este o provocare. Pentru că atunci când e necesară scăderea în greutate, de cele mai multe ori nu sunt mulțumiți. Iar atunci când vorbim de o anorexie și e nevoie de o creștere în greutate, îi sperie acest gând. Deci este mereu o anxietate și o dificultate în acceptarea propriei imagini. Au tendința continuă de a-și reduce porțiile de mâncare, chiar dacă recomandările specialistului, în recomandări se vede o anumită cantitate sau se recomandă o anumită cantitate, ei au mereu tendința de a mânca mai puțin, unii ca să-și atingă obiectivele mai repede, alții ca nu cumva să se îngrașe. Deci, și sigur, social media. Asta este o foarte mare provocare pentru că adolescenții urmăresc extrem de multe conturi care promovează diete restrictive, posturi foarte lungi. Cred că toată lumea știe. Cine a avut de-a face cu un adolescent pe partea asta, sunt multe și din păcate nu putem controla ceea ce ei urmăresc. Asta este și există și anumite obstacole în calea unei intervenții nutriționale de efect, în afară de ceea ce ne-ați menționat deja? Mă gândesc doar strict poate la o problemă medicală, la o afecțiune, dar altfel, în afară de ce am povestit, nu. Nu Da. există. Dacă pacientul respectă și dacă are parte și de consiliere din partea unui psiholog, de regulă sunt rezultate. Și Nu-mi vine nimic în minte acum așa ca e regulă. Bun. un alt obstacol, nu. Bun. Și ce tip de intervenții nutriționale, educaționale, cu scop preventiv, ați recomanda în cazul tulburărilor de alimentație, să spunem? Dacă vorbim de adolescenți, cred că ar fi extrem de utile niște intervenții în colaborare cu un psihoterapeut, unde, bineînțeles, să normalizăm diferite tipuri de corp, de exemplu, să normalizăm acest lucru, că nu toată lumea trebuie să aibă atâtea kilograme, să le explicăm ce înseamnă masa musculară, ce înseamnă masa grasă, de ce nu slăbim pe cântar atunci când facem sport, să le explicăm lucrurile acestea care țin de educație nutrițională și de stil de viață, pe care majoritatea nu le știu, nu le înțeleg, au doar în minte asta, că eu trebuie să ajung la atâtea kilograme ca să fiu slabă. Dar în rest, și desigur, să facem tot felul de activități în ceea ce privește relația lor cu mâncarea. Cred că totul practic trebuie explicat, deci trebuie făcut o educație nutrițională. De ce nutrienți avem nevoie ca să dăm randamentul pe care ne-l dorim la școală, de exemplu? De ce nu e bine să ne înfometăm toată ziua? Noi, în cadrul cursurilor sau a atelierelor pe care le-am făcut pentru copii și adolescenți în trecut, mereu am încercat să atingem fiecare aspect, ca să și înțeleagă de ce e important să mă alimentez echilibrat. Pentru că majoritatea sunt foarte deștepți și știu se lipește de ei informația dacă e transmisă într-un mod corect. Dar așa ca să fac un rezumat, cred că trebuie să atingem și partea de nutriție și importanța ei și partea de psihologie și mișcarea și să îi învățăm să atingă un echilibru. E o activitate complexă și interesantă. Și în final, o ultimă întrebare. De ce credeți că multe intervenții nutriționale sunt soldate eșecului? Dacă vorbim de obezitate, cred că problema cea mai mare este că nu există sustenabilitate.
Deci, atunci când facem recomandări unui pacient, trebuie să ne străduim să fie ceva cât mai sustenabil pe termen lung. Și ca să fie sustenabil, trebuie să punem alimente pe placul lor, mâncăruri pe care ei le pot găti, să fie un program care să se plieze pe programul lor de zi cu zi, indiferent că vorbim de adulți sau de adolescenți, să nu fie ceva cu foarte multe restricții, deci să fie ceva nu neapărat ce nu necesită efort sau să fie schimbări pentru care se depune un efort, dar care nu sunt atât de greu de ținut. Cu cât ceva e mai greu de ținut, cu atât șansele să se rupă treaba la un moment dat este mai mare. Înțeleg. Eu vă mulțumesc foarte mult și vă dorim Cu mare drag! activitate.